Nu se deschide. Anyway. Cred că până atunci. Vom juca Fortnite 200 de ore până la finish și așa vedem ce urmează. O să dăm regi. Știu că nu mi-am postat un video cu Fortnite de mult timp, dar asta e. Reclamă. Asta. Bro, ce s-a întâmplat? Ok. Da, nu s-a niciodată acolo. Mai mult aici avem. La fost player, tot. Doar ce-ar fi modul. Bro, de ce-mi dă doar areuri? Fortnite, fii cu mine. Vreau să zic cu tine. Bro, nu. Mă, ce? Bro, stai. Ce-a fost asta? Bro, cum e posibil? Da, bine. Making. Pyramid. Play. O să joc la reload. Și dacă nu sunt bun la reload, încercăm.